Doar am văzut acolo la idee. Un șablon. Am făcut și niște TikTok-uri aici, reclamă pentru Fashion Boutique. Și fac conturi de TikTok, îți dai seama ce fac ăștia. O, micuțe, micuțe, ia. Cine e acolo? Ia că nu poate. Hello. Hei, bună dimineața, fraților. Astăzi vă iau cu mine la muncă. În construcție. Uitați-vă cu cafeluța și cu hainele de schimb, pentru că astăzi avem ceva treabă după muncă. Trebuie să mă duc să filmez la magazinul de haine, să-i fac niște reclame la magazinul nostru de haine din galeria, da? Și ar trebui să mergem astăzi să luăm cățelul. Avem un câine de luat, un labrador. Să vedem ce o să fie astăzi. Așa că rămâneți aproape. Deja sunt în întârziere, dar n-are nimic. Am ajuns la locul de muncă. Să vedem cine ce zice pe aici. Aurega, fața. Aurega. Să vedem cine se face pe aici. Am rămas fără curent de jumătate de oră, așteptăm să ne vină curentul. Dar hai să vedem ce lucrează colegul aici înăuntru. Ia să vedem. Ce ai acolo? Un șablon. Șablon? Da. Din carton și după aia îl taie, vezi? Își face frumos șablonul. Da, că nu iese scăre. Uitați-vă ce frumos a făcut aici, calitate, fraților, ia. Băiatul se pricepe. Așa, da. Da, asta e. Așteptăm să vină curentul. Uitați-vă ce fain am făcut și pe aici totul. Frumos. Vopsite și încă tot. Și acum izolăm. Numai că nu avem curent. Ia. Trebuie să izolăm casa asta. Vedem ce lucrează băieții. Ia. Să mai lucrează ce se poate, fără curent. Dar trebuie să facem materialul. Așa că acum avem de așteptat. Pentru că nu avem curent acum pe șantier, mă duc să filmez acum pentru un magazin. Să fac niște reclamă, da? Postez pe TikTok. Așa că dacă nu sunteți încă abonați pe TikTok-ul meu, vă aștept și acolo. Da, să ars un bec. Fraților, am făcut și niște TikTok-uri aici, reclamă pentru Fashion Boutique, da, aici e magazinul nostru. Ia uitați-vă ce îmbrăcăminte șmecheră avem noi aici. Da, vă aștept și pe TikTok să vedeți ce-o ieși, da? Angelo Fiu pe TikTok. Acum mă duc înapoi la lucru. Da, hei, colega, ai reușit să faci? No. Da. Aia da. La fix. Azi și vine un rost. Așa da. Bună treabă, tot ești murdar. E murdar, lucrează băiatul, harnic. Vedem afară ce se lucrează. Da, hei, ce faceți? Lucrați ceva? Nu, la hei, bani. Ce faceți acolo? Hei, Jot. Ah, TikTok, domnule. Și fac conturi de TikTok, îți dai seama ce fac ăștia. Am dat cu amorsă aici. Se vede cum am dat cu amorsă. Și bă, colegii acolo sus, ce lucrați, mă? Noi. Ia cu mănâncă. Ei, fraților, am fost și am luat cățeaua. Haideți să vă arăt ce dulce e cățeaua. Ia uitați-vă ce dulce e. O, micuțe, micuțe, ia. Stai acolo, bine? Ia ce dulce e. Ia scrieți-vă în comentariu ce părere aveți, e frumoasă? Ia. Să vedeți acasă când o să se joace cu cealaltă. Hehehe, micuța.
Iar acum mergem acasă. Da, fraților, am ajuns acasă să vedem prima reacție. Hello. Achim, ți-am adus căcel. Să vedem ce face Achim. Uf, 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 uf. Cine e acolo? Ia că nu poate. Hello. Prima reacție a lui Achim cu căcelul. Uf, uf, uf. Să vedem. Să vedem. Hai să deschidem poarta. Du-te înăuntru. Du-te înăuntru. Așa. Hai să vedem. Micuțu, aici o să trăiești tu, bine? Nu fii speriat acum. Ia uite-te ce curte mare ai. O să te joci aici cu Lola, da? Imediat vine Lola. Hai să te duc înăuntru. Haide. Haide să te duc înăuntru. Să vedem. Cine ce zice? Mamă, haide. Da, haide că așteptăm la ușă. Hello! Hola! Lola! Uite, ai un nou câine, haide! Iuna, ce? Și ea? Haide, fă cunoști dintr-un altru că vine vântul pe. Hei, o! Iuna, ce? Uite, e speriat. Hai să-i facem dragă-dragă. Spune-i, hai fă-i dragă-dragă, îl iubești? O să-l iubești? Haide! Fă-i dragă, dragă, așa ușor, că e speriat acum. Ia, micuța, micuța. Uite așa, hai de la mine în brațe, pune fundul jos și fă-i dragă, dragă, uite. Așa, bravo, ok, du-te, Lola. Așa, se simte vezi? Și Lola. Dragă, dragă, nu, linge. Haide, fă-i dragă, dragă, nu, haide, sus. Noi facem dragă-dragă din picioare până ne obișnuim, nu? Hm? Cum îl iubești? Fă-i așa, dragă-dragă. Dragă-dragă. Ce este? Da. Titi? Nu, îi dai jucăria ta? Da. Îi dai jucăria ta? Ia. Faci dragă, dragă. Da. Da. Câine. Micuță, e micuță, da. Acum vine și Gabriela. Gabriela abia așteaptă să vadă. No, fraților, cam atât a fost. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like și un subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa!